Azi inteligența artificială vă ajută să înțelegeți mai ușor care sunt beneficiile și dezavantajele programului SAFT, gândit atât pentru antreprenori, cât și pentru contabili. Care sunt beneficiile și ce provocări aduce SAFT? 1. Digitalizare și eficiență crescută. 2. Relație mai transparentă cu ANAF. Fiind un sistem standardizat, permite verificări mai rapide și mai clare din partea autorităților. Poate scurta timpul controalelor fiscale, întrucât inspectorii pot analiza datele direct din fișier. 3. Aliniere la standarde europene. 4. Trecerea la o contabilitate modernă. Dezavantajele SAFT. 1. Costuri inițiale de implementare. 2. Complexitate tehnică. Pentru contabili, în special cei care lucrează în firme mici sau pe mai multe firme simultan, generarea și validarea fișierului SAFT poate fi un proces tehnic complicat, mai ales la început. 3. Necesitatea de date contabile bine organizate. SAFT impune ca toate datele contabile să fie corect clasificate și actualizate, altfel pot apărea erori de raportare și, implicit, riscuri fiscale. 4. Risc de sancțiuni. Cu toate că ANAF a introdus inițial o perioadă de grație, nerespectarea termenelor sau transmiterea de fișiere eronate poate atrage sancțiuni. SAFT este un pas important spre o contabilitate modernă și o relație fiscală mai clară între firme și stat. Cu toate că implementarea vine cu provocări tehnice și de organizare, beneficiile pe termen lung, eficiență, transparență și reducerea riscurilor fiscale merită efortul inițial. Pentru cei care se pregătesc din timp, SAFT nu va fi o corvoadă, ci un instrument util în gestionarea sănătoasă a afacerii.